Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iulie. Mai precis, perioada cuprinsă între 20 și 26 iulie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Zise toate acestea, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Berbec, în săptămâna 20-26 iulie. Ce este important de știut pentru voi, dragii mei? Ia să vedem. Niște cări imense. Asta vreau să se întoarcă. Și avem un soare în leu. Dragii mei dragi, se pare că sunteți într-o perioadă în care chiar puteți atrage succesul, puteți atrage oameni pozitivi în viața voastră și experiențe frumoase, așa, în general. E o perioadă în care puteți să vă permiteți să vă bucurați de ceea ce voi construiți la modul general, pe orice domeniu al vieții. A spune că succesul la voi începe din felul în care voi vă vedeți pe voi. Atunci când voi credeți în voi și în ceea ce puteți voi oferi și celorlalți. Se pare că veți emana foarte multă încredere, veți face ca oamenii să fie mult mai încrezători în voi și în ceea ce voi faceți. Aveți anumite talente, probabil, sau abilități ascunse pe care până acum le-ați cam ținut super de-a. E un moment tare bun, mai ales pentru cei care se ocupă cu partea asta artistică, să scoată un pic la suprafață aceste abilități și aceste calități. Pe de altă parte, e un moment potrivit ca voi să vă arătați lumii, să nu vă mai ascundeți în umbră și să nu mai așteptați aprobarea altora. Să faceți un pas înainte și să vă asumați locul care vi se potrivește. E posibil ca poate familia, prietenii, oamenii apropiați vouă să fie chiar de un real ajutor într-o anumită situație și să vă ofere sprijin. Cum și voi, la rândul vostru, puteți fi puși în această situație, să-i ajutați pe alții. Este de asemenea și o parte, să zicem, nu tocmai plăcută, la care va trebui să țineți cont cu acest soare în leu, și acela este orgoliul. Aveți grijă la orgoliul. Nu lăsați acest orgoliu să vă umbrească sufletul. Adevărata voastră putere în această perioadă, de fapt, stă în autenticul din voi, în cum sunteți voi construiți, în originalitatea voastră. Așa că nu e nevoie să demonstrați ceva care nu există și să nu confundați încrederea în voi cu mândria sau cu dorința de a fi mereu în centru atenției. Este, cum să zic eu, e și o parte mai puțin pozitivă, de care va trebui să țineți cont, cu atât mai mult dacă poate unii dintre voi chiar aveți un ascendent în leu. Pe de altă parte, eu aș mai spune că
atunci când faci totul cu inimă și nu din ego, succesul devine mult, mult mai stabil. Așa că nu este o energie rea. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 20-26 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun. Și avem o regină de monede, un 3 de cupe, un paj de cupe, o regină de spade și surpriza săptămânii. Să le și clarificăm. Avem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, precum și zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion. Lipsesc zodiile de foc. Hai să clarificăm pentru dragii mei din Berbec. Regina de monede, clarificăm, te rog. Clarificăm treiul de cupe. Ia să vedem ce cu treiul ăsta de cupe. Clarificăm, te rog, treiul de cupe. Clarificăm pajul de cupe. Clarificăm regina de spade. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea asta profesională avem o regină de monede care provine de la un turn. Ce să vezi? De la un turn. Foarte interesant aici. De ce? Pentru că se pare că cu ceva timp în urmă, cu turnul, a apărut o posibilă schimbare destul de bruscă. Poate la locul de muncă, poate unii dintre voi ați avut parte poate de o restructurare și ulterior poate de o concediere sau s-a închis un proiect, s-a închis un contract sau pur și simplu ați descoperit voi că există ceva ascuns vis-a-vis de un plan, vis-a-vis de o propunere, de un proiect sau într-o echipă. Poate că s-au făcut niște greșeli și au apărut niște conflicte sau pur și simplu lipsa de organizare și alți factori cam neplăcuți au făcut ca voi să vă decideți brusc să plecați dintr-un loc de muncă unde voi simțeați că nu vă mai face bine. Ce este interesant că tocmai în urma acestor lucruri și situații a apărut această regină de monede. O regină de monede care îmi vorbește de organizare. Puteți fi voi, dacă aveți legătură în mod direct pe harta voastră astrală cu zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau poate să fie altcineva care poate veni cu o ofertă. Cert este că aici vorbim de organizare, de o bună administrare, de cineva care ține lucrurile în ordine. Pe de altă parte, este ceva care vă va aduce stabilitate și o anumită siguranță materială. Acum, putem vorbi de importanța acestei energii dacă este cineva din exterior care poate să vină cu un ajutor vis-a-vis de voi în această săptămână pe planul ăsta al carierei profesionale. Să fie cineva care, uite, știi, am auzit eu de un job nu știu unde, sau să fie poate un șef, de ce nu,
să fie o persoană care are totuși o anumită autoritate și care știe cum să creeze așa un anumit ambient la locul de muncă. Pe de altă parte, este cineva care, pe lângă faptul că știe să se organizeze, dar cam are și grijă de cei din jurul său. Că puteți fi voi, că poate să fie altcineva, așa cum am mai precizat, există competență, există organizare, există cineva care ține lucrurile în ordine, da? Și care reușește cumva să combine și responsabilitățile și alte părți în așa fel încât lucrurile totuși să meargă într-o direcție bună. Pe partea bănuților avem un 3 de cupe. De unde provine el? Dragii mei, aici avem, se pare că ați avut ceva probleme financiare și când spun probleme, ori ați avut vreo, nu știu, cheltuială foarte bruscă, ceva neașteptat care a apărut în viața voastră, posibile dificultăți financiare, pierderi temporare, facturi neașteptate sau pur și simplu lipsa resurselor. Lucru care cu această regină de cupe, aici iară se repetă zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, a dus la, cum să spun eu, v-a stârnit oarecum creativitatea. Băi, ce să fac totuși ca să ies din această belea, să ies din această problemă. Ori a existat o persoană care să aibă legătură cu aceste zodii de apă, o persoană empatică, o persoană care e foarte compasivă și care încearcă să-i susțină pe cei atunci care se simt slăbiți, care se simt la ananghie, să spunem așa. Lucru care a dus la acest 3 de cupe. Un 3 de cupe care ne vorbește de anumite posibile câștiguri legate de această colaborare cu această persoană, care a fost ca un sprijin binevenit pentru voi, iar în această perioadă se pare că chiar puteți câștiga ceva bănuți din această colaborare sau din activități sociale, nu știu, legate de poate un eveniment care să genereze un anumit venit sau de un proiect poate de grup care pentru voi este destul de profitabil și e un sprijin care vine de la această persoană. E un sprijin extern din punct de vedere bănesc. Pentru cei care sunteți într-o relație, avem un paș de cupe provenit de la un 5 de spade, interesant. În relație, cei care vă aflați într-un cuplu, e posibil ca cu ceva timp în urmă să fie avut și anumite dispute, anumite neînțelegeri, mici certuri sau pur și simplu tensiuni. Tensiuni legate de orgolii, așa cum bine am văzut și în energia principală în care se spune grijă mare la mândrie, la orgolii. De ce? Pentru că toate aceste tensiuni ar fi putut fi provocate de acest lucru și de momentele alea în care fiecare vrea să aibă dreptatea lui, care până la urmă știți cum e, fiecare considerăm că avem dreptatea noastră, chiar așa ar putea să fie din punctul de vedere al fiecăruia. Dar adevărul întotdeauna este la mijloc. Cert este că toate aceste lucruri, la un moment dat, se pare că a dus la acest paș de cupe. Să știți că pașul de cupe este un mesager emoțional care ne vorbește de anumite mesaje, de anumite gesturi romantice neașteptate, de anumite surprize, poate chiar invitații sau declarații de afecțiune. Se pare că unul dintre voi, sau poate chiar ambii parteneri, v-ați dat seama de fapt că e o luptă inutilă, că e o tensiune inutilă în sânul relației voastre și cineva va prelua, să zicem așa, inițiativa, poate că
partenerul, partenera sau voi aveți în harta voastră astrologică legătură directă cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion, cert este că aici cineva va face o surpriză sau va face chiar o propunere, o invitație romantică, un moment în care voi să vă declarați afecțiunea și să treceți cu brio peste toate aceste tensiuni și aceste lucruri negative. Toate aceste acțiuni, îmi cer scuze, toate aceste acțiuni nu vor face altceva decât să reînnoiască cumva conexiunea dintre voi. Cei care sunteți singuri, avem aici o prințesă de cupe, de asemenea este în acest pachet de cărți de tarot, e reprezentată tot de pajul de cupe. Aici avem o prințesă de cupe. Se pare că la voi tot așa sunt implicate ori zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, sau zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion. Ce avem noi aici cu acest paj de cupe pentru cei singuri? Se pare că voi ați avut v-ați simțit atrași așa, sau chiar ați făcut un schimb de mesaje romantice cu cineva care și-a exprimat poate interesul, poate chiar v-a propus o invitație la un eveniment social sau o întâlnire, de ce nu? O oportunitate, zic eu, destul de bună ca voi să vă deschideți către noi experiențe emoționale, da? Doar că avem această regină de spade. O regină de spade care, pe partea asta a celor singuri, îmi poate vorbi de două lucruri importante. Ori că voi vă simțiți, cum să spun eu, vedeți mult mai clar, sunteți mult mai hotărâți în momentul în care vă alegeți partenerele. De ce? Pentru că știți ce să căutați într-o relație. Dar pe de altă parte îmi vorbește și de faptul că sunteți foarte atenți sau mult mai atenți la anumite semnale, la anumite intenții care vin din partea poate acestei persoane și folosirea intuiției vă va fi chiar de folos. În felul acesta veți evita anumite greșeli. E posibil ori voi, ori această persoană cu care e posibil să vă întâlniți în această săptămână să nu își arate adevăratele sentimente din prima. Și aparent să fie cineva destul de rece, destul de reținut, destul de rațional. Poate că nu o face, cum să spun eu, pentru că asta își dorește, ci pur și simplu pentru a se proteja. De ce? Posibil să fie avut experiențe mai nefaste de-a lungul timpului cu partenere care au rănit și au lăsat niște cicatrici adânci și atunci, pentru a nu mai se simți vulnerabilă, această persoană ridică așa un pic de un zid, ca să-i spunem așa, tocmai pentru a nu mai fi vulnerabilă, a nu mai fi rănită. Acum, că sunteți voi, că este cealaltă persoană, eu ce văd aici, văd clar o invitație, depinde de voi dacă o veți accepta sau nu. Surpriza săptămânii o aduce un cavaler de cupe. Doamne, câtă intuiție aici și câtă emoție. De unde provine? De la un as de spade. Se pare că, în sfârșit, voi, în urma flării unui adevăr, în urma flării unei situații care se limpezește, poate că o decizie, da? O decizie, o idee nouă, o lămurire poate vis-a-vis de o anumită problemă, o anumită situație, duce la acest cavaler de cupe. Un cavaler de cupe care ne vorbește de propuneri. Propuneri care vă emoționează, propuneri care vă ridică, așa să zic, un pic la fileu. Ideea asta că
vă emoționează pur și simplu. E ca și cum mai zice, ce parcă nu vine să cred. Ori că vă vine o idee tare bună, ori pur și simplu reușiți poate să aflați cum să, nu știu, dacă vreți să faceți bani, cum să vindeți, nu știu, un anumit obiect. Am dat un exemplu. Da? Plus de asta putem vorbi de, dacă vorbim de partea asta romantică, de surprize. Bine am văzut surprize, gesturi pline de iubire, scrisori, mesaje, cadouri simbolice, invitații de asemenea, cum bine am văzut la evenimente speciale, așa că surpriza este una plăcută chiar pentru voi în această săptămână și tocmai de aceea vedem și această energie a unui soare în leu. O perioadă în care voi să celebrați o realizare, un succes. Haideți să vedem și ce ne spun fazele lunii pentru voi, dragii mei, din Berbec, săptămâna 20-26 iulie. Și avem o lună plină în Săgetător, care te îndeamnă să vezi imaginea întreagă. Acum, atât leul cât și Săgetătorul sunt zodii de foc, la fel ca și voi. Trebuie să vă spun că o lună plină în Săgetător este, de fapt, cum să zic eu, arată aceste noi experiențe și faptul că voi ați avut timp să acumulați suficientă înțelepciune pentru a păși cu încredere într-un nou capitol al vieții voastre. E adevărat, e posibil să vă aflați într-un punct în care maturizarea prin experiențele pe care ați trecut și care cu siguranță v-au învățat lecții importante chiar vă pot fi de folos. De ce? Pentru că puteți lua decizii mai înțelepte, puteți privi viitorul cu mai multă încredere și de asemenea e o săptămână în care posibil unii dintre voi să fiți doritori să faceți o călătorie, să începeți un studiu, să vă, nu știu, dezvoltați, poate, nu știu, spiritual sau în general orice experiență nouă care vouă să vă schimbe perspectiva și să vă deschidă uși care până acum poate nu erau vizibile. Așa că e o perioadă cu o încărcătură foarte favorabilă care vă scoate din rutină și care vă îndeamnă să încercați ceva nou, să redescoperiți de fapt bucuria asta de a trăi, de a călători, de a începe lucruri noi. Da? Așa că aveți resursele necesare pentru a merge mai departe. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, iubirea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.